Bună ziua, dragii mei! Astăzi am vrut să zic ce squishy am făcut eu. S-a auzit ceva la ușă. Aduc eu? Du-te tu. Mi scary. Ok, o să zic eu ce squishy am făcut. Am făcut cu Blackpink. E cineva? Ce sunt astea? Nu știu. Adule. Grele sunt. Ce chiar e grele! Nici nu mă vedeți. Ce doamne iartă-mă sunt astea? Să vină mai aproape ca să uite, că nici nu ne vezi. Ce că să încape. Așa. Așa, deci am văzut două boxuri, unul mic. Zice, mystery box, open it now. Ok, ciudat. Și avem unul mai mare. Avem secret box, open, scuzați. Și uite așa, scrie Open it now, secret box. Nu știu de la cine sunt, e cam ciudat. Dar ce vrei să deschidem prima? Ăla mic. Da, dar mic până mare. Mâncăm niște croissant. Sărățele. Ok. Ok, avem foarte mult. O să vedeți cum deschid. Ia tu telefonul. Așa. E o cutie misterioasă. Că nu înțeleg. Ok, ciudat. L-am deschis foarte greu. Dați-l așa, că putem așa. Sunt eu, dar cred că am distrus cam cutia asta. Oh my god! Squishy-ul înăuntru. Squishy-ul înăuntru. Nu ne băgați în seamă că mâncăm, că ne e foame. Ok. Prima. Avem această păpușă. Nu știu. Hai să nu mai băgăm în seamă ce s-a auzit. O mască. Cred că ca să-i dăm o fetiță. Hai să luăm aceste piese jos. Nu știu de ce ne-au dat aceste lucruri. Cred că a pus degeaba acolo. L-a uitat sau nu știu. Nu-i cam ciudat? Da, serios. Dacă vreți mai multe videoclipuri așa, dați un like și subscribe. Ok.
Am făcut masca. Oh my gosh, ce cute! Dar de ce fata asta se uită încolo? Adică dacă le întorc nu se uită nimic, dar... ok, nimic. E foarte drăguță, să vedem ce lucruri de fetițe avem. Avem un... ce e asta? Cremă de față. Da. Și tu știi că crema asta e foarte scumpă. Hai să amestecăm. Hai să punem iar. Ok. I-am pus crema. Acum vom amesteca. Băr, patapi. M-auzi? Am pus crema. Ok. Ok. Avem un din asta pentru... cum se cheamă? Fonditen. Da. Și ăsta e foarte scump. E un spray. Stai că nu s-a auzit ce s-a întâmplat. Știi că spray-ul nu prea se merge, se iei direct. Ok, gata. Oh my gosh, foarte cute. Avem și Crave. De ce fac sunete? Ea doar mănâncă, că... așa. După aia avem ăsta de mască pentru ochi. Hai să le punem. Stați puțin. Să le pun. Le-am pus. Vom aștepta 2 secunde. 1, 2. Le dăm deoparte. Fata asta e foarte cute. Dați nota la comentarii. Hai să vedem ce squishy-uri mai sunt. Taba squishy. Oh my gosh. Dacă credeți că este frumos, dați un like. Dacă credeți că este foarte frumos, dați un subscribe. Și dacă credeți că e minunat, dați și subscribe și like. Ok. Deschidem. Hai să deschidem pe cel mare. Eu deschid pe cel mare. Dar nici nu te vezi cum deschizi în cameră. E grea. Așa. Mă arătă ea. Eu o să fac unboxing-ul ăsta. Nu. Ce? Da, cred că... Da. Nu. Cred că... Stați că nu știm de unde să deschidem. Oh my gosh. Ok. Bă, deschide! Scria... Ok, vom închide puțin. Așa. Ok, o să-l deschid eu acum.
de ce e așa de yes. E greu de văzut. Vă pun mai în sus ca să vedeți mai bine. Sau vă pun așa. Holy crap! Sunt o grămadă de squish-uri. Prima avem acest boba tea. Hai că vă arăt mai jos. Vă arăt deci prima avem acest boba tea. N-are... Ok. După acest corn. Foarte mișto. După avem birthday bomb. După aia avem trick. Oh gosh. Ăsta e un squishy de pisicuță. Avem acest taba. Foarte cute. Avem acest tabletă. Foarte cute. Avem acest mochi. Deci că gaming controller. Un taba squishy. Oh my gosh, iar un taba squishy. Foarte cute. Mai avem acest squishy cu Iza. De unde știi numele meu? Ok, mă rog. Ok, după aia avem acest cu Kuromi, nu știu de ce e stricat, ciudat, dar mă rog, foarte squishy. Dar avem, bă, ce treaba squishy asta? Ciudat, mă rog. Pe aia acesta va squishy. De ce asta e colorat, adică nu e... Dar chiar îmi place, e foarte squishy. Avem acest telefon. Mă rog. Pe aia avem acest vaselin. Stai, care e un plastic lipit de el, nu știu de ce are plasticul ăla. Ok. Acest lip gloss. Acest Toca Boca. Acest este foarte scump, să știți, dar că squishy cremă, parcă nu mai știu cum se cheamă.
Beauty Rare. Acest fidget. Un zar. Acest telefon. Cute, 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 cute. Iar un telefon. Seven Days Squishy. Cam se umplă pe aici. Acest Dior lip gloss, cred. Stai că mă sună cineva la telefon. În ghilimele. Așa, acest caioci. Niște caioci, cred. Acest inimioară. Eu. Oare cine mi-a trimis asta? Oare cine mi-a trimis asta? Acest Oreo. Prinde! Dă de jos. Ok, acest... acest, cum se cheamă? Ramen. Acest Juicy Bomb. Acest telefon care era în balaj cu multe huse. Ce mișto. Hai să punem hus. Leia aia. O să pun eu? Da. Deci, ia să vă arate husele. Bun, deci avem așa, husa asta foarte cutie. Pune pe telefon. Așa. Acest Ce cremă. Arată-i personal. Arată-i așa. Martos. Și mai avem asta cu Pom Pom Purim, Hello Kitty, My Melody, foarte cute. Ok, după aia avem acest Bun. Elephant Trunk cremă. Îl punem aici. Elephant Și Trunk uitați. cremă. Foarte cutie. Ba, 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 ba. Elephant Trunk din asta. Slime Queen! Bă, dar pune-le înapoi. Păi, dar nu știu unde sunt. Aici. Și pune și asta înapoi. De ce le-ai scos? Așa. Acest tava. Tabulada. Acest Elephant Trunk cremă. Acest ramen. Acest Dior cremă, cred, sau parfum. Acest Elephant Trunk cremă. Și acest Juicy Bomb. Hai să punem toate la loc. Sau cam înmulțit. Oh my gosh, Vaselina. Oh my god. Am arătat vaselina. Da. Ia. Nu e așa, că se strică deja. Ia. Așa. Ok. Mai tăia. Te tăia? Unde? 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 Nu mai tăia. Ok. Așa, hai să-l închidem. Deci, asta cam a fost videoclipul. Am vrut să zic ce squish-uri mi-am făcut doar squish-uri, dar au apărut astea, nu știu. Dacă v-a plăcut acest videoclip, vă rog, dați un like și subscribe, pentru că aș vrea să ajung la 1K subscribers.
Vă iubesc! Bye, bye!